dar cine fluieră pe drumul acesta pustiu? Ia să privesc mai bine. Parcă ar fi un băiețel. Da, e un băiețel cu părul numai inele și cu pantalonii. Dar sunt rupți de tot. Așa pantaloni rupți și peticiți n-am mai văzut. Băiețelul însă fluieră de mama focului, semn că nici nu-i pasă de pantalonii lui. Dar de unde o fi venind și încotro se duce? Sunt glumețul Cipolina și într-un sat eu am crescut, unde înfloresc măslinii, portocalii și smochinii sub al soarelui sărut. Dar așa precum se știe, eu băiatul ceapă sunt. Așadar, Moș Cipolone, așadar, Moș Cipolone, mi-e bunic și sunt nepot. Am fost mulți copii acasă și am dus-o greu. Cipoleto, Cipolito, Cipoloto, Cipoluco și la urmă, hop, și eu. Iată, dragi copii, că am aflat cu toții cine e acest băiețel. E Cipolino, sau băiețelul Ceapă. De ce se numește așa? Pentru că e băiatul lui Cipolone, iar cuvântul Cipolo în limba italiană înseamnă ceapă. De ce tocmai în limba italiană? Pentru că basmul pe care l-auziți azi a fost scris de un scriitor italian. Am uitat să vă spun că aventurile lui Cipolino se petrec într-o țară de basm, în care toți locuitorii sunt fructe sau legume. Hei, dar tot vorbind, Cipolino s-a îndepărtat pe drumul pustiu. Să mergem după el și să vedem ce se întâmplă. Haideți, repede, repede, ca să putem ajunge din urmă. Și mi-o sete. Dar ce văd? Niște case. Înseamnă că am ajuns la marginea unui sat. Ia să dau o fugă până acolo. Când fug trebuie să-mi țin pantalonii bine cu mâna ca să nu se rupă de tot. Prietene Cizmar! Ei, meștere Ciorchină! Ce s-a întâmplat cu mete, tătăcuț? Ia vino, ia privește, căsuța mea e gata. Ce mai mare dragul să te uiți la ea, nu-i așa? Așa e, dar mult ai mai pătimit până ai văzut-o gata. Încă de pe când eram copil, visam să am căsuța mea. În fiecare an îmi cumpăram câte o cărămidă. Nu e om în sat care să nu știe că-ți rupei de la gură ca să pui câte ceva deoparte pentru căsuța asta. Acum însă am căsuță, ai? Cine mai e ca mine? Ce-i drept că e ea ca mititică. Nu-i chiar așa de mică. Ia intră. Uite, intru, așa. Da, după câte văd cu mete tărtăcuțe, nu prea poți să stai în picioare, fiindcă te lovești cu capul de tavan. Da, asta cam așa este. Și nici să te întinzi nu poți, fiindcă ți ies picioarele pe ușă, nu? Într-adevăr, ai dreptate. Dar am să mă deprind cu vremea și îmi voi strânge picioarele când dorm. Și acum, cu mete tărtăcuțe, îți urez noroc în casa nouă și să trăiești fericit în ea. Mulțumesc, metre Ciorchină, mulțumesc. Ia te uită, vine cu un băiețel. Un băiețel? Chiar un băiețel. Am crescut cu frățiorii pe un răzor mai mărginaș. Palmele ne sunt muncite, hainele ni speticite, nu știu traiul de oraș. Ocolesc toți seniorii, cuibul nostru cel sărac. Fiindcă mirosul de ceapă, fiindcă mirosul de ceapă lor nu prea le e pe plac. Dar familia muncește veselă mereu. Cipoleto, Cipolito,
Cipoleta, Cipoluco, Cipolotto și la urmă, hop, și eu. La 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 la. La săraci suntem în cinste și în orice bordei. Ceapa stă solemn pe masă, ceapa e mâncarea leasă, ceapa eu și toți ai mei. Dar cine-o fi băiețașul ăsta? Nu știu, nu l-am mai văzut pe la noi prin sat niciodată. Eu sunt ceapă sau cipolo și-am studiat pe-am eu răzor. După multă osteneală absolvi în alta școală a științei cetelor. Iar acum în lumea largă să colind eu m-am decis. Plec din casa mea natală, plec din casa mea natală. Unde? Zău, nu știu precis. De părinți, de frați, de brazdă mă despart cu greu. Dar cu bine, Cipolucă, Cipoletă, Cipolotto, am pornit pe drumul meu. Dar cu bine, Cipolucă, Cipolotto, Cipoletto, am pornit pe drumul meu. Bravo, Cipolino, bravo! Dar ce cauți tu pe meleagurile noastre, ai? Să vezi, moșule, locuiam cu tata și cu frații mei la marginea orașului. Suntem o familie numeroasă. Cipolino, Cipoletto, Cipolotto, Cipoluca, Cipoloco. Ăștia sunt frații mei. Avem cele mai potrivite nume, precum se cuvine într-o familie onorabilă de cepe. Oricine știe însă că unde e ceapă sunt și lacrimi. Într-o zi se-a bătut însuși cârmuitorul țării, prințul Lămâie, cu numeroasa lui suită de lămâi și lămâioare. Lumea toată a dat năvală pe străzi să vadă suspusa familie. Atunci, nu știu cum s-a brodit că la o înghesuială, bietul taică-miu l-a călcat pe prințul Lămâie pe degetul cel mare de la piciorul stâng. Să-l fi auzit pe prinț cum se mai văicărea de parcă-l tăia cineva de viu. Taică-miu fu înconjurat pe dată de străjeri. I-au pus cătușe de fier și l-au dus la închisoare. Cine i-a mai născocit pe prinții ăștia? Of, naiba știe păcatele mele. Când era mai mic, tata îmi spunea: ascultă, Cipolino, când vei fi mare să te duci în lumea largă. Pentru ce, tată? Îl întrebam eu. Mai târziu ai să-ți dai seama, îmi spunea el. Și iată mă porni la drum. Va să zic că așa stau lucrurile. Da. Atunci bine că ai venit la noi. Uite, pe mine mă cheamă Tărtăcuță. Da? Oamenii din sat mă strigă Moș Tărtăcuță. Iar despre căsuța mea, asta de aici pe care o vezi, da? Copiii mi-au făcut un cântec. Ia ascultă. Ia să-l ascult. Tărtăcuț al nostru și-a clădit o casă, vai cât e de strimtă, vai cât e de joasă. Tărtăcuță-și ține capul în dormitor și-n bucătărie mâna și un picior. Și-n bucătărie mâna și un picior. Dar lui nici nu-i pasă că-i așa micuță, fiindcă locuiește singur Tărtăcuță. Ghemuit el șade ca un șobolan, că altfel îi iese capul prin tavan. Că altfel îi iese capul prin tavan. Și cu toate că e așa de mică, eu sunt fericit în căsuța mea. Ai dreptate cu metri, Tărtăcuță. Tata mi-a spus într-o zi că palatele cele mari în care trăiesc prinții cu prințesele lor sunt făcute de noi. A avut dreptate tatăl tău, Cipolino. Și eu lucrez pentru prințesa care stăpânește pământurile astea. Îi fac cei mai frumoși pantofi și zice că în schimbul pantofilor pe care îi fac, am dreptul să respir aerul din țara ei. Dumneata ești cizmar? Bineînțeles, Cipolino. Sunt ciorchină cizmar. Mă cunoaște oricine, sunt cizmar aici în sat, gârbovit de ani de zile, la pantofi pingele bat. Toc, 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 mai des, mai rar, și pantofii eu repar. Toc, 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 mai des, mai rar,
și pantofii eu repar. De când m-am născut pe lume, nu știu să fi fost bogat. Ghete noi, nici haină nouă, niciodată n-am purtat. Toc, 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 mai des, mai rar, și pantofii eu repar. Toc, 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 mai des, mai rar, și pantofii eu repar. Eu din zor muncesc într-una, fiindcă așa sunt învățat. Eu nu zac în trândăveală ca seniorii din palat. Toc, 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 mai des, mai rar, și pantofii eu repar. Toc, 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 mai des, mai rar, și pantofii eu repar. Și dacă ai vedea ce pantofi frumoși știu să fac. Nene Ciorchine, nu vrei să-mi faci și mie niște ghete frumoase? Ți-aș face eu, dar n-am voie să lucrez decât pentru contesa Vișina, stăpâna noastră. Dar dacă mi-i lucrezi pe ascuns? Pe ascuns mai merge. Am să-ți fac niște ghete, am să le lucrez noaptea și am să le ascund bine de signor Pătlăgea. Dar cine e signor Pătlăgea? E un om rău în slujba contesei Vișina. El strânge birurile, vai de capul nostru. Ai, dar pe cine văd venind? Vorbești de lup și lupul la ușă. Da, e signor Pătlăgea. Vine iar la noi în sat. Ce mai fi vrând? Ce năpastă, ce nepastă. Am dus pe copcă. Trec pe drum cu tâmbălău, toți se închină în fața mea. Sunt signorul Pătlăgea. I-ha-ha și hau-hau-hau. Trec pe drum cu tâmbălău. I-ha-ha și hau-hau-hau. Trec pe drum cu tâmbălău, ca să știe fiecare că am ieșit eu la plimbare. I-ha-ha și hau-hau-hau. Trec pe drum cu tâmbălău. I-ha-ha și hau-hau-hau. Trec pe drum cu tâmbălău. Intru în orice curte vreau, orice-mi place pot să iau. I-ha-ha și hau-hau-hau. Trec pe drum cu tâmbălău. I-ha-ha și hau-hau-hau. Trec pe drum cu tâmbălău. Dar asta cine mai e? Vai, e vechilul contesei Vișina, stăpâna noastră de la castel. Ascunde-te repede, Cipolino, Nici repede. prin gând nu-mi trece, doar nu i-am făcut nimic rău. Ia ascultă, tărtăcuță. Cum ai cutezat tâlharule? Cum ai cutezat banditule? Vai, cu ce m-am făcut vinovat, excelență, Cu Pătlăgea? ce te-ai făcut vinovat? Mai și întrebi. Cine a clădit casa asta pe moșia contesii văduve Vișina? Îți arăt eu ție să calci legea și să obișnuiești o biată văduvă pe nefericita noastră contesă. Alteța voastră, vă asigur că încuvințarea pentru a-mi construi căsuța mi-a dat-o însuși contele Vișina. Contele Vișina? Da. Sunt 30 de ani de când se odihnește sub pământ contele, fii țărâna ușoară. Alteță. Ce mai turavura? În numele legii trebuie să părăsești fără zăbavă această șandrama. Să vedeți, Alteță, adevărul este Ce că... te-a apucat cu adevărul? Trebuie să pleci din casa, ai înțeles? Banditule, tâlharule, ia seama să nu pleznești de răutate. Cine a rostit cuvintele acestea? Nu știu, signor Pătlăgea. Dar în spatele tău cine se ascunde? Nimeni. Aha! Ai apărut. Vino încoace, drăguțule, să te văd mai bine, mogâldeață. De unde ai apărut și cine ești? Sunt student. Nu mai spune. Și ce anume studiezi? Studiez năravurile tâlharilor, excelența voastră. Chiar acum, de pildă, am dat peste unul din ei. Care? Arată-mi-l și mie. Bucuros, excelență. N-aveți decât să priviți în această oglinjoară. Ia, păi, ăsta sunt eu. Așa va să zică, îți bat joc de mine. Stai că te învăț eu minte, îți smulg tot părul din cap. Așa, trageți mai tare, excelență.
ce-i asta? Ce-i asta? Aoleu, mă ustură ochii. Aoleu, ce mă înțeapă atât de rău la ochi? Blestemăție! Așa ceva nu mi s-a mai întâmplat. Să plâng din cauza unui băiețel jepelit când m-am apropiat de el și l-am tras de păr. Cine ești? Cât e usturătoare? Sunt băiatul Ceapă și oricine știe că unde ceapă sunt și lacrimi. Ceapă! Vai, mi-e rău! Mi-e rău, nu pot să sufăr Ceapă. Plec chiar acum. Iar tu, tărtăcuță, ia seamă. Ai primit înștiințarea. Cară-te de aici fără zăbavă. În căsuța asta va sta de acum înainte dulăul meu. Excelență. El și-o va păzi cu strășnicie. Mastino! Unde ești, Mastino? Vino încoace. M-ai chemat, stăpâne? Mastino, să mă sluzești cu credință, că de nu... Ai încredere, stăpâne. O păzesc cu griji. Cu tine alături sătenii vor ști și mai mult de frică. Dar eu ce mă fac, excelență? Unde mă duc? Bietul tărtăcuțe, ce face el fără casă? Asta nu mă privește. Dacă însă ții cu tot din adinsul să ai un adăpost, poți să-ți oferi un apartament la închisoare. Vai. Iar tu, pușlama, ai să plătești scump pentru lacrimile mele. Mă duc! Ești curajos, flăcăiașule, ți-o jur pe calapoadele mele. Ți-am spus doar, sunt Ciorchină Cizmarul. În sfârșit s-a găsit un viteaz care să-l facă să plângă pe însuși cavalerul Pătlăgea. Da, uite pe viorisul nostru, pară. Unde-i viteazul despre care vorbeai? Bună ziua, pară. Viteazul? Uite-l, îl cheamă Cipolino. Dă mâna, tinere erou. Sunt muzicant și numele meu e Pară. Dar de ce de 2 ori Pară? E cât se poate de simplu. În primul rând, eu însumi sunt pară. Și în al doilea rând, vioara mea e făcută din jumătate de pară coaptă. Atunci nu ești decât o pară și jumătate. Ce cap are flăcăiașul ăsta, socotește ca un profesor. Ai dreptate. Este o pară și jumătate. Cu toate astea, eu mă numesc Pară. Să fie socoteala rotundă. 2 pere, ha? Iată de ce roiesc muștele în jurul dumitale. Perele sunt dulci și muștele asta caută. Să nu te miri, prietene, dar eu m-am și obișnuit să le simt roind în jurul meu. Asculți, Pară. Ce mai e, Cipolino? Nu ți-e teamă când vine toamna? De ce să-mi fie teamă? Pentru că toamna perele se coc și s-ar putea să cazi în cap. Tare îți mai place să te ții de glume, Cipolino. Ia să cânt eu ceva din vioara mea făcută dintr-o jumătate de pară. Eu sunt pară, vioris vestit, din zor până în seară, cânt necontenit. Din zor până în seară, cânt necontenit. Și când vine seara, mă cuprind fiot, eu nu-mi las vioara și cânt până în zor. Eu nu-mi las vioara și cânt până în zor. Cine mă trezește din somn? S-a trezit dulăul lui signor Pătlăgea. Sta
să vedeți ce păcăleală-i trag eu îndată. Care dintre voi are tabac de tras pe nas? N-aveam. Noi nu tragem tabac. Am eu o doftorie care te adorme. Foarte bine, dă-o încoace. Și acum vă rog să plecați cu toții de aici. O scot eu singur la capăt cu acest pasnic lățos. Hai, plecați. Uf, ce arșiță. Dar ce-ai fi mâncat eu în zori? Un foc mi-arde gâtlejul. Bine ar fi să găsesc o sticlă de suc de portocale. Ei, băiețele, ce-ai în sticla aceea? Apă rece. Ce bună e apa rece de izvor. Să mai beau puțin din ea. Ce bună și rece e. Ia te uită, spune-mi cum se face că bei și totul sticla rămâne plină. E o sticlă fermecată, nu se golește niciodată. Nu-mi dai să trag și o dușcă? Numai o dușcă, bea cât îți poftește inima. Ia-o. Mersi. Uite că am băut-o toată. Și tu ziceai că e Hei, moștă tăcuță, și tu, pară, și voi ceilalți, veniți! Acum nu-l va trezi nici cântecul viorii mele. Nici 10 tururi, așa că să lăsăm să doarmă și să pornim la treabă. Trebuie să ascundem căsuța. Are dreptate, să ducem căsuța în pădure, să o ascundem în râv. Vai, nu se va strica acolo, nu va prinde mucegai. Nici vorbă de așa ceva. Atunci să punem mâna cu toții și să o ducem. La pădure, haideți la pădure, haideți. Ce-i asta? Numai e căsuța. Unde-o fi? Dar câinele unde? Ia-că-l. S-a întins cât e de lung și sfore. Signor Mastino, trezește-te. Vino-ți în fire, trântore. Cine mă îmbrâncește? Eu, signor Pătlăgea, bună dimineața. Cum mai îndrăzni să mă tulbur? A dispărut căsuța! Nu mai e căsuța! Cum așa? Adevărat? Sunt pierdut. Lasă că ți arăt eu ție! Și așa l-a păcălit Cipolino pe dulăul Mastino și a salvat căsuța cu mătrul lui Tărtăcuță, pe care au dus-o cu toții în pădure și au ascuns-o bine de tot, ca să nu poată găsi signor Pătlăgea. Dar nici signor Pătlăgea, care era un om rău și răzbunător, n-a stat cu mâinile în sân. Nu, a plecat repede la palatul contesei Vișina, stăpâna lui, ca să-i povestească tot ce s-a întâmplat. Și în timp ce Pătlăgea se grăbea să ajungă, Vișina îl aștepta la palat și petrecea cu suita ei, servită de Căpșunica, o fată tare drăguță și bună la suflet. Căpșunica! Sunt aici, contesă Vișina. Ai grijă ca toți musafirii să fie bine serviți la masă. Am înțeles, excelența voastră. Mărite prinț Lămâie, vizita pe care ne-o faci ne umple de bucurie. Ridic acest pahar în sănătatea luminăției tale. Ura! Ura! Să trăiască și să îngălbenească prințul Lămâie! Dragă contesă Vișina, am venit să-ți vizitez palatul și să mă plimb prin parcul dumitale minunat, pentru că în palatul meu mor de plictiseală.
Aici însă mă simt bine și mă înveselesc împreună cu toți curtenii signorita. Ridic paharul pentru bogățiile noastre pe care trebuie să le stăpânim în vecii vecilor. Contesă Vișina! Ce-i, signor Pătlăgea? Ai fugit de gâfâi așa? Mi-aduci vești rele? Da, signora. Spune odată. Casa lui Tărtăcuță. Ce-i cu ea? A dispărut. Să dispară o casă? N-am auzit. Și Mastino, ce-a păzit? Când vă spun că a dispărut, a furat-o nemernicul ăla de Tărtăcuță împreună cu alți săteni și au ascuns-o. Unde? Tocmai asta e nenorocirea, nu știu unde. Am căutat-o peste tot, dar în zadar. Nu e și nu e. Și ce măsuri ai luat, signor Pătlăgea? Ce măsuri am luat? Am arestat pe toți sătenii. Bine. Și mai departe? Și i-am vărât pe toți în subteranele castelului, încuiindu-i bine. Bravo! Bravo, signor Pătlăgea. Ai procedat așa cum trebuia. Să-i ții acolo până vor spune unde au ascuns casa lui Tărtăcuță. Să nu le dai nici mâncare, nici apă. Am înțeles, contesă, da. Dar mai e ceva. Ce mai e? Eu știu cine a pus la cale totul și cine l-a păcălit pe dulăul Mastino adormindu-l cu o băutură otrăvitoare. Cine? Un băiețel, Cipolino. Da? Cipolino? Da, Maria ta. Ăsta trebuie să fie băiatul lui Cipolone pe care l-am vărât în închisoare. Nu știam cine e Cipolino, prințe lămâie. Și pe Cipolino nu l-ai prins? Nu, signora contesă, mi-a scăpat împielițatul. Să-l prinzi imediat și să-l aduci aici. Îl prind imediat. Își va primi pedeapsa nemernicul. Să îndrăznească un băiețel să păcălească pe dulăul Mastino, câinele meu de încredere. Du-te, signor Pătlăgea, și caută-l pe Cipolino. Să nu te întorci fără el. M-ai înțeles? Da, signora Vișina. Mă duc să-l aduc pe Cipolino. În acest timp, Vișinel, un băiețel orfan pripășit pe la castelul contesei Vișina, se plimbă prin grădina castelului și e tare supărat. Vorbește singur. Să vedem ce spune Vișinel. De ce nu mă fi lăsând și pe mine să merg la școală cu copiii din sat? N-am voie nici să privesc peste zidurile castelului. Stau singurel. Uneori aș vrea să vorbesc cu peștișorii din bazin. Dar nici cu ei nu am voie. Mă plictisesc de moarte. Contesa Vișina zice că nu se poate ca eu, Vișinel, care trăiesc la curte, să mă amestec cu copiii țăranilor și să stau în aceeași bancă cu ei. Dar de ce? Eu nu sunt tot copil? Dar ce văd? Peste zid a sărit cineva, un băiat și o fetiță. Parcă se ferește să nu fie văzuți. Hei, copii! Cine sunteți? Eu sunt Cipolino. Și eu Ridichea. Sunt fata gunoierului din sat. Dar noi n-avem gunoi în palat. O aveți destul. Dar nu pentru asta am venit. Atunci pentru ce? Dar eu n-am voie să intru în vorbă cu copiii din sat? Nu. Păi ai și vorbit cu noi. Da, aveți dreptate. De Cipolino am mai auzit parcă. Da, dar tu cine ești? Vișinel. Locuiesc aici, la curte. Și de unde ai auzit de mine? De unde? De unde? De la signor Pătlăgea. Am închipui ce ai auzit de la Pătlăgea. Nu putea să spună nimic bun despre mine. Așa e. Pătlăgea vorbește de rău pe toată lumea. Dar tocmai de aceea am presupus că trebuie să fiu un băiat cum se cade. Și văd că n-am greșit. Ce bine îmi pare, Vișinel. Să spunem acum și noi pentru ce am venit aici la palat. Am venit să-i ajutăm pe prietenii noștri din sat, pe Moș Tărtăcuță, pe lăutarul Pară-Pară, pe Cizmarul Ciorchină și pe mulți alții. I-a închis senior Pătlăgea în subterană. Vrei să ne ajuți? Vreau. Știi unde se află cheia de la subterană? E la Pătlăgea. Poartă mereu cu dânsul. Trebuie neapărat să facem rost de cheie. Vai, ferește, vine Mastino și Pătlăgea. Acum nu mai înscap Cipolino. Pătlăgea, Mastino, nu vă atingeți de el. Mastino, dulaule, lasă. Fugi, Ridichiușo, fugi. Te-am prins, Cipolino. Îl ții bine, Mastino. Îl țin zdrav. Fetița unde-i?
N-ai văzut? A fugit. Ține-o bine măcar pe haimanaua asta. Nu mai îmi scapă el teafăr din labele mele. Nu, vă rog, nu faceți una ca asta. Nu mă atingeți de Cipollino, suntem prieteni. Nici prin gând nu-mi trece, dimpotrivă. Ca să-i arăt cât de mult îl îndrăgesc, îl voi închide în cea mai întunecoasă hruba subteranii. Du-l de aici, Mastino! A sosit ceasul răfuierii. Zadarnice fură lacrimile, zadarnice rugămințile lui Vișinel. Pătlăgea, cavalerul cel hain îl închise pe Cipollino în cea mai întunecoasă hruba castelului. Cred că v-ați dumirit până acum că toate aceste locuri îi aparțineau contesei Vișina. Ea era stăpâna satului, a castelului, a moșiilor și cred că vă dați seama de primejdea ce-l paște pe Cipollino și desigur vă întrebați ce soartă l-așteaptă. Cum vor sfârși toate astea? Vor putea să-l ajute prietenii săi pe bietul Cipollino? Hruba întunecoasă în care a fost aruncat e în adâncul pământului. Poarta ferecată e încuiată, iar cheia păzită cu strășnicie. Da, e vai și amar de sărmanul Cipollino. În hruba în care zace nu pătrunde niciun sunet, nici o rază de lumină. Doar pe la colțuri se aud șoarecii mișunând prin întuneric. Ce-o fi făcând Cipollino? De data asta ai izbutit să pui mâna pe mine, signor Pătlăgea. Dar să nu crezi că m-am speriat și că stau aici vărsând și roaie de lacrimi. Să nu-ți închipui că-s gata să-ți cer iertare în genunchi. Oh, nu! Degeaba te mângâi cu aceste gânduri. Un șoarece a trecut peste piciorul meu. Cât de mult sunt. Aoleu, uite și șobolani. Groapa asta neagră e cel mai potrivit loc pentru șobolani și șoareci. Se simt ca la ei acasă. Las că-i bagi o sperieți. Îndată o să dea ochii drăgărașii de ei cu signora Pisica. S-au speriat, au luat-o la goană. Prietenii mei mă așteaptă și-au pus toată nădejdea mine, iar eu sunt prizonier ca și ei. Cine îi va ajuta? Cine îi va scăpa de aici? Ce-i de făcut? Ce-i de făcut? Trebuie să născocesc ceva. Dar ce anume? Ce? Vine cineva. Îl aud cum se târăște. Cine-o fi? Prieten sau dușman? Dracu știe unde am nimerit. E cineva aici? E prea multă lumină. Nu văd nimic. Zice că e prea multă lumină și în hruba asta e întuneric beznă. Cine-o fi? Parcă aud pe cineva vorbind. Cine e? Eu. Sunt Cipollino. Dar dumneata cine ești? Eu? Eu sunt cârtița și într-una, eu pământul scormonesc. Nu văd soarele, nici luna și de vânt nu mă feresc. Galerii îmi sap cu droaia și prin ele merg mereu și nici nu pătrunde ploaia până în subsolul meu. Eu sunt cârtița și cine oare nu m-a cunoscut? Toți au auzit de mine, dar puțin te-au și văzut. Va să zic că ești cu mătra cârtița. Ce bine îmi pare că te-am întâlnit. Am mare nevoie de tine. Și eu am auzit de numele tău, Cipollino. Cum? Știi, stăpând o nouă galerie sub pământ, chiar asta prin care am ajuns aici, da? Am deslușit acolo niște glasuri. Niște glasuri? Acolo în dreapta? Da, am auzit pe cineva oftând și clăsuind.
Unde-o fi Cipolino al nostru? Dar veni mai curând să ne scape de aici. Dragă cârtiță, să-ți spun tot adevărul. Da. Glasurile pe care le-ai auzit sunt ale prietenilor mei închiși în hrubă de către cavalerul Pătlăgea. Vai, iarăși hainul de Pătlăgea. Da. Am eu o veche răfuială cu el. A omorât cu bastonul pe bunica mea, bătrâna Cârtița. E un ucigaș, un nelegiuit. Acum a aruncat în temniță niște oameni nevoiași care n-au nicio vină. Trebuie să-i scot de aici. Și ai nevoie de ajutorul meu? Întocmai. Fii atât de bună să sapi o galerie într-acolo. Te rog din suflet, sapă mai departe. Trebuie neapărat să ajung la prietenii mei. La oaltă ne va fi mai ușor să ne recăpătăm libertatea. Da. Bine, Cipolino, nu-mi voiesc. Mulțumesc. Voi săpa o galerie care te va duce drept la prietenii tăi. Cârtiță, drag, îți sunt atât de recunoscător. Dă-mi voie să te sărut. Lasă, nu vezi ce murdare sunt? Sunt plină de pământ. Așteaptă-mă aici, mă duc să sap galerie. Ce fericire! Nici nu-mi vine a crede că îmi voi revedea în curând prietenii, că vom fi iar împreună. Ah, Cârtiță dragă, ai venit la vreme. Parcă-l văd pe bătrânul Tărtăcuță cum oftează și spune de zor. Vai, căsuța mea, sărmana mea căsuță. Iar pară, să nu-i fi mâncașoare, ci vioara. Și cizmarul Ciorchină e acolo. Nici prin gând nu le trece că sunt atât de aproape de ei. Ah, dar veni mai iute, Cârtița, mai iute. Cipolino! Cipolino! Cipolino, unde ești? Cipolino! Nu văd nimic. Sunt aici. Am terminat. Galeria e săpată. Acum pot să merg la prietenii mei? Altminteri pentru ce m-am ostenit. Hai după mine, nu-ți fie teamă. Rămâi cu bine, hrubă. Signor Pătlăgea te va găsi goală. Ce mutru o să facă! Căpșunico, asta e camera lui signor Pătlăgea? Da, asta e Vișinel. Deși trăiesc în palat, eu n-am intrat niciodată aici. Tu cunoști toate camerele palatului? Sigur că da. De când am intrat în serviciul doamnei contese Vișina, am învățat toate cotloanele, până și beciul. Ce-o fi cu bietul Cipolino? Da. Signor Pătlăgea l-a închis într-o hrubă și mai adâncă decât aceea unde i-a aruncat pe oamenii din sat. Ce-ar fi, Vișinel, să te rogi de contesa Vișina să-i dea drumul lui Cipolino? Mama mea adoptivă? Da. Dar e tot atât de rea ca și signor Pătlăgea. Cum facem cu cheia? Cheia o ține signor Pătlăgea într-unul din pantofii lui. Îl așteptăm și când adorme, o luăm și deschidem subterana. Și cu Cipolino? El e aruncat în altă hrubă. Vom vedea noi pe urmă ce vom face și cu Cipolino. Sst, vine signor Pătlăgea. Să ne ascundem după perdeaua asta. Așa, pe săteni am închis, pe Cipolino îl țin ascuns bine, acum pot să fiu liniștit. Nu degeaba sunt eu signor Pătlăgea. Iar stăpâna mea, contesa Vișina, e foarte mulțumită de serviciile mele. De mâine am să pun noi biruri pe locuitorii din țara legumelor și fructelor. Dar dacă Vișina e stăpână peste pământ, atunci e și stăpâna aerului. De aceea voi pune pe țăran să plătească biruri dacă răsuflă mai adânc. Dar dacă Vișina e stăpâna aerului, e și stăpâna ploii. De mâine voi pune biruri pentru ploaie domoală sau ploaie cu găleata. Ba chiar pentru trăznete, fulgere și sturete. Ce somn m-a apucat așa dintr-o dată. Am să adorm imediat. Am să adorm imediat. Era să mor de frică și mie mi-era teamă pentru tine. O fi dormind? Nu l-auzi.
Ce ne facem dacă se trezește? Aș, nici cu tunul nu-l trezești. Trebuie să-i scoatem pantofi. De ce? Ți-am spus doar. Cheia o ține în pantofi. În care? Nu știu. Va trebui să-i scoatem amândoi pantofi. Așa, încet, încet. Am scos primul pantof. Acum și pe celălalt. Uite, dă încoace. Acum repede, să-i salvăm pe cei închiși. Haide să fugim. Haide. Haideți acum cu toții să plecăm de aici până nu se trezește signor Pătlăcea. Haide, suntem gata. Haide, moșter tăcuță. Și dumneata, pară, și dumneata cu metre Ciorchină. Și voi toți ceilalți. Suntem liberi. Haide. Acum să-i punem cheia înapoi în pantoful signor Pătlăcea. Așa, încet. Dar am dormit destul. Ia să mă scol și să vedem ce-i cu prizonierii mei. Până nu-mi spun unde au ascuns casa lui Tărtăcuță, nu le dau drumul nici în ruptul capului. Doamna contesă Visina și prințul Lămâie. Ce onoare! Poftiți, poftiți! Poftiți, poftiți! Signor Pătlăgea, prințul Lămâie a vrut să vină personal în apartamentul dumitale ca să-ți dea un înalt titlu de noblețe, pentru că i-ai arestat pe Săteni și pe Cipolino. E prea mare cinste pentru mine. Apropie. Te fac mare cavaler de Pătlăgea. Sunt cel mai fericit muritor, înălțimea voastră. Ce favoare! Voi fi întotdeauna cel mai devotat servitor al înălțimilor voastre. Ei, și acum aș vrea să-i cunosc eu însă pe prizonieri. Cum dorește înălțimea voastră? Să mergem deci la ei și să-i cercetăm. Prințul Lămâie ne va însoți. Bineînțeles, contesă. Vreau să-l văd și eu pe Cipolino acela, pe Cipolino, al cărui tată l-am arestat eu. Îmi iau cheile și merg. Să mergem. Ce întuneric e. Poftiți, poftiți, prizonierii sunt aici, în subterana asta. Aici? Dar nu ved pe nimeni. Nu mai înțeleg nimic, contesă. Eu aici am vrut pe toți. Signor Pătlăgea, îți bagi joc de noi? Unde-s prizonierii? Eu știu, nu mai știu nimic. Eu aici... Așa, am închis-o tocmai la timp. Bravo, Cipolino, i-am prins pe toți ca într-o cursă. Puteți să bateți cât poftiți, signoare și signoara. Cipolino e mai deștept ca voi. Așa, acum pun și lacătul și să ne vedem cu bine, dacă veți mai putea ieși de aici. Parcă te văd, prințe Lămâie, cât de galben te-ai făcut de frică. Iar tu, contesă Vișină, trebuie să fii roșie de ciudă că ne-ai căzut în cursă. În cursa pe care ne-au întins-o chiar ei. Măi, cât sunt eu de tărtăcuță, dar așa deștept ca Cipolino tot nu sunt. Iar eu, pară, oricât aș cânta de frumos din vioara mea, tot nu i-aș fi putut ademeni pe domnii ăștia cum a făcut Cipolino. Și acum să mergem să-i ducem înapoi căsuța lui Moș Tărtăcuță. Așa, apoi vom alerga să le liberăm și pe tatăl meu din închisoarea unde l-a aruncat prințul Lămâie. Da, mergem, sigur că da. Să-l salvăm pe cumătrul Cipolone, tatălui Cipolino. Dar tu,
dulăule Mastino, ce faci aici? Prieteni, primiți-mă la voi. La ei am avut parte numai de ocări și de bătaie. Bine, Mastino, vei veni la noi în sat și vei păzi casa lui Tărtăcuță. Voi veni și voi păzi casa lui Moș Tărtăcuță. Așa. Dar cu castelul ce facem? Castelul? Castelul nu va mai fi castel. Vom avea o sală pentru tot felul de jocuri instructive, cinematograf, teatru de păpuși și, bineînțeles, o școală. Și toți copiii vor merge la școală. Și tu, Cipolino, și tu, Vișinel, și Căpșunica, și toți copiii noștri. Eu vreau să stau în bancă cu Cipolino. Da, Vișinel, vei sta cu mine în bancă. Sigur că da. Și așa s-a terminat această aventură a lui Cipolino. Iar când a început școala, în prima zi, profesorul a intrat în clasă, a privit spre copiii care îl așteptau nerăbdător și a zis: Bună dimineața, copii! Bună dimineața! Și apoi a întrebat pe băiatul din banca întâi: Dar cum te cheamă? Cipolino, sunt băiatul lui Cipolone. Sunt glumețul Cipolino și-n Italia am crescut. Înfloresc în ea măslinii, portocalii și smochinii sub al soarelui sărut. Am fost mulți copii acasă și am dus-o greu. Cipoleto, Cipoluco, Cipolato, Cipoloco și, cum știți, la urmă eu. Cipoleto, Cipoluca, Cipolito, Cipoloto și, cum știți, la urmă eu. Ați ascultat Aventurile lui Cipolino, dramatizare de Dan Tărchilă după cartea lui Gianni Rodari. Au interpretat Silvia Chicoș și Ion Manu, artiști emeriți, George Groner, Silviu Gurău, Ștefan Mihailescu Brăila, Nucu Păunescu, Elvira Petreanu, Toni Buiacici, Ioana Georgescu, Vasile Manta, Anca Bogdan, Corneliu Vulpe, Paul Nadolski. Regia muzicală Mihai Roman. Regia artistică Paul Stratilat.